se întâmplă în fiecare zi când ești asistent medical, nu ai grijă doar de un pacient, ai grijă de toată familia chiar. Ca ei toți să ajute la refacerea pacientului sau persoanei care are nevoie. Fără educație nu putem să avem profesioniști desăvârșiți. Să vă spun cum văd eu lucrurile. Pe mine mă interesează foarte mult experiența pacientului. Și asta începe încă din școală. Ai acești trei piloni importanți. Ai o școală bună, un asistent bun, automat experiența pacientului se schimbă total. Totul a pornit din dorința de a reda, cumva, de a restabili demnitatea profesiei de asistent medical în România. Este o profesie care, în alte părți, e considerată o garanție de good standing, așa se numește în afară, adică de bune purtări, bune moravuri pentru cel care o practică. Cu alte cuvinte, asistentul medical, odată ce este parte din această comunitate, odată ce a urmat formarea specifică, este un membru de bază al societății. Încă din 2008 mă gândeam cum ar fi să existe un asistent hibrid. Pentru că noi suntem foarte buni la partea clinică. Facem proceduri care asistenții în Anglia nu au voie să le facă. Punem catetere. Facem foarte multe chestii. În schimb, Anglia vine cu latura omenească, cu empatia, cu șebețelul pe frunte, că ești bine, ești ok, dar acasă ești bine, nu doar aici. Și m-am gândit cum ar fi să avem acest asistent hibrid. Și când am aflat de acest proiect, am înțeles că ce am gândit atunci, acum 12-13 ani, ar fi momentul să punem în aplicare în România. Cei trei piloni ai activității noastre sunt următorii. Primul este programul de licență, derulat în colaborare cu Universitatea Coventry din Marea Britanie. Este un program de licență de 3 ani. Diploma este emisă de Universitatea Coventry. Este ca și cum studentul ar fi urmat acești 3 ani de licență în Marea Britanie, doar că firește cu alte costuri. Al doilea pilon al activității noastre este programul pentru asistenți medicali debutanți. Sunt tineri care ies din școala post-liceală sau din facultatea de asistenți sau alte facultăți și care vin să-și adauge competențe practice după formarea teoretică pe care au primit-o, urmând a fi apoi angajați în rețeaua privată de sănătate Regina Maria. Și al treilea pilon al activității sunt cursurile sau programele de formare, experiențele de învățare, preferăm să spunem, pentru asistenți medicali seniori, fie că lucrează în mediul privat, fie că lucrează în spitalele de stat, au acces la programele noastre. Când am început să punem pe hârtie cum să arate acest campus, ca inspirație am luat-o din Marea Britanie, din Coventry, unde am stat 3 luni de zile. Și am văzut campusul lor și am luat, să zicem, cei mai buni de la ei ca să folosim în acest campus. Pe lângă lucrurile clasice la care ne gândim când vorbim de o facultate, cursuri, seminarii, laboratoare, cum se spune, există un întreg mecanism de sprijin pentru studenți individualizat. Există, de pildă, ceva ce se numește Academic Personal Tutoring. Este foarte bine pus la punct. Fiecare student are acces de-a lungul anilor de formare și mai ales în primul an la o serie întreagă de astfel de întâlniri pentru a-și putea personaliza, să spunem așa, parcursul de învățare. Avem o platformă electronică foarte bine pusă la punct pentru că studentul când vine la noi, de fapt este înregistrat la Universitatea din Coventry și atunci are acces ca orice student din Marea Britanie la sistemul lor de resurse. Dacă aș avea un tânăr de 15-16 ani, aș pune în primul rând să ia note mari la bacalaureat și după să urmeze Academia Europeană pentru Asistenți Medicali. Asta pentru că are mult mai multe beneficii. Poate deveni un asistent care poate profesa oriunde în lume, pentru că această diplomă la Academie este recunoscută la nivel internațional. Exercițiu și repetiția până la coadă sunt cheia succesului ca tehnică medicală bună. Este un spațiu dedicat învățării simulate. Avem 6 săli. Practic, noi aici am creat traseul pacientului. Cum vine pacientul în spital, unde trece prima dată, intră în camera de urgență. Și pentru aceasta avem această cameră
camera de urgență, poate să fie numită intensive care unit, dar poate să fie camera UPU sau stabilizare sau de primire urgențe. Aici avem un manechin high-tech care poate reproduce orice scenă din viața unui pacient, atât în stadiu cronic cât și în stadiu acut. Este genul de manechin pe care îl iei din elicopter, îl arunci, îl trântești pe jos, sar pe pieptul lui, începi să faci resuscitare, îl intubezi, îi pui guler, îi prinzi linie venoasă, cateterizezi, poți să-l defibrilezi. Poți măsura funcțiile vitale, poți măsura respirația, pentru că respiră, se vede pieptul cum se extinde, cum se mărește cavitatea toracică. Este un salon micuț, două paturi, pe cum se vede, dar mai avem două micuțe pe lângă. E un pic versatil pentru că putem să punem paturile dincolo de cortină și să lăsăm doar pediatrie sau neonatologie sau doar de adulți sau mixt, cum este acum. Cum se întâmplă maternitățile din România, unde ai mama și copilul unul lângă altul. Această sală este practic pregătită pentru orice manevră invazivă și non-invazivă. Adică studentul învață să facă un EKG corect, învață să facă o adiometrie, o spirometrie, cam tot ce înseamnă medicina muncii. Și asta înseamnă ori un EKG, ori adiometrie, ori un viziotest, ori o spirometrie, ori să ia sânge. Avem următoarea situație în care avem un pacient căzut din pat, nu a anunțat asistentul și întreptându-se spre baie a căzut jos. Aici studentul va trebui să evalueze pacientul și să aplice protocoalele de resuscitare. Eu cu Cătălina, colega mea, vom merge în control room și vom monitoriza fiecare pas al asistentului. Păi cum sunteți? Doare ceva? Mă auziți? Cum e? Doare piciorul? Haideți să îndreptăm ușor, ușor, ușor. Doare ceva acum? Ușor, ușor. Am nevoie de ajutor? Ușor. Haideți să ne liniștim. Doare ceva? Noi vedem cât de corect face manevrele de resuscitare, dacă mâinile sunt poziționate corect pe sternul pacientului. Vedem pe acest monitor funcțiile vitale și vedem, în același timp, vedem și activitatea inimii, el când apasă pe torace, vedem, să văd modificări. Faptul că el apasă, face compresele corect, avem activitate pe monitor. Rolul exercițiului, în primul rând, este să pregătim fizic, dar și psihic pentru orice situație de urgență. Am trecut prin programul de internship. Cumva m-a ajutat mai bine să mă calibrez pe meseria mea. Cumva mi-am pus îndemânarea cumva și cunoștințele în practică aici și m-am format cumva mult mai bine. Am adus câteva plusuri semnificative pentru mine. Este o meserie foarte frumoasă și mai ales secția mea la bebeluș, pe neonatologie, după părerea mea, este cea mai frumoasă secție. Ce înseamnă să fii mașă? Înseamnă să faci parte dintr-un miracol, ca așa spun părinții, că e un miracol. Stau cu gravida în travaliu. O ajut, o susțin și sunt acolo să-i dau... Să-i dau forța aia de care mai are nevoie. În România, asistentul de mâine nu mai este doar cineva care are foarte bună manualitate și pricepere pentru manevre de bază, ci este un profesionist care știe să integreze tehnologia în îngrijirea pacientului. După cum ați văzut în campusul nostru, avem dotări care îi permit să deprindă aceste abilități într-un mediu safe, în același timp foarte realist. Cu
costul formării pentru cei 3 ani din programul de licență este în Academia Europeană pentru Asistenți Medicali de 6.000 de euro, în vreme ce în același program urmat în Marea Britanie ajunge la 12.000 de lire sterline. Nu vrem să avem asistenți online, virtual sau nu, vrem să avem asistent care e la capul pacientului, care știe cum să comunice cu un pacient, care este competent, dar și empatic. La urmă, cred că visul meu ar fi să învârtim o rotiță. Dacă stau să mă gândesc că ca să schimb un sistem, este imposibil să schimb un sistem în câțiva ani de zile, dar dacă ajung să învârți o rotiță, cât de mică este ea, o să intrăm într-un angrenaj, da? Și apoi învârtim o altă rotiță mai mare, care aceia sunt asistenții debutanți. Rotița mică suntem noi, Academia. Da? Și apoi învârtim o rotiță mai mare, care sunt asistenții debutanți, care termină școala și se gândesc unde să mă duc, ce să fac. Acea rotiță, prin cunoștințele pe care le-am acumulat în timpul facultății și prin practica pe care l-am oferit-o noi în cadrul Regine Maria, învârte o altă rotiță. Și rotița aceea este pacientul. Cum primește el informația de la asistent, cum este el îngrijit